bine ați venit la partea a doua din Pixel Gun 3D. Pixel Gun, iertați-mă. V-am promis că în episodul 1 că o să fac partea a doua și m-am ținut de cuvânt. Și am strâns banii pentru jetpack. Se încarcă pentru că am ieșit și trebuie să se încarcă acum. Sau ia să nu știu ce face chiar. Da, se încarcă. Și intrăm în echipă blue și cumpărăm un jetpack, cum am zis. Așa. Dar nu-l folosim în episodul de azi, pentru că o să am nevoie la el. Să luăm așa grenadă, nu trebuie. Și de ce n-am în mână arma mea? Ah, cred că expira momentul ei. De când în când mai expiră. Deci nu mai am. Nu strâng bani pentru ea. A trecut alea 24 de ore. Sau 12 ore. Iau asta eu. Să vedem, să căutăm pixel roșu. Sper că arma asta o am. Și folosesc ce mai multe. De sunt cei roșii, frate, că nu mai găsim. Oh, se pare că am găsit. Uite-i. Bum, fix în el. Mori, mă! Nu pun asta. Și ești, nu știu. De ce? L-am auzit ceva? Nu. Unde, doamne, îmi pușcă? Da, a fost omorât super. Cine e plan? Aaaa. Iară tu. Treci încoace să te pot omorâ. Dar de ce nu pământ? Sper că cei roșii să vedem asta. Op! Mori! Te rog eu mori, că vreau să... Cum ar fi să roși pe cineva să moară? Ia auzi. Na, ne bat ăștia cu siguranță. Trebuie să fie și ăștia mai buni în luptă. Full. Hack. Hacker toată zona. Toată zona. Să mor eu. Nu-i dau report, că se vor prinde. O fată. Nu, o fată. Uite, hacker. Am mori! Dacă nu mai am nici gulanțe, nici bați la mine. O să-mi puși mici. Din prima. Hai, red. Mă simt roșu. Păcatul meu urma eu o să mai strâng 5 de maximum pentru roșii. O să strâng 7, am avut 7, dar nu. Folosi pe ăsta. Prostia asta. Nu! Bună! Bună! Uite, bombe. Ce? De acolo sus. Bine. Viață! Am dat pe cameră. Să punem un colț, că nu mă deranjează așa. Bum. Nu cred, nu înțeleg în ce echipă sunt, pierd. Apă. Nu trebuie jetpack-ul. Strâng pentru mai multe jetpack-uri. Unde, doamne, e ăla? Stai, că este de-a meu, frate. Ăsta are hack! Mă, deci dau report. Dar bine, că e nimic pe la noi.
Ce? Unde să ia? Ce e asta? Mă uite pe unul. Doamne, bate-l! Câștigă ăștia albaștri. Unde-i zombiul? Nu cred că băi, unde-i zombiul? Și numai cu hackeri am dat cu jocul ăsta. Dar de unde, doamne, la hack? Vreau și eu. Pentru bani o să-mi iau hack. Să-mi iau cât mai multe arme, că plac. Unde e ăla? L-am pierdut din ochi. Uf, 4-4. Sper să câștigăm, mai avem puțin. Sus acolo să vede timpul. Doamne, haide. Bate-i pe aia. Ah, uite unul. Fugi după el! I-am distras atenția. E interesant jocul ăsta, acest joc. Blue. Da, acum voi câștiga asta. 24 de bani, hai să strângem pentru o prostie. Asta e pentru zile. Pentru o de-asta stăm, pentru că uitați-mă și tu. Uite-te și tu. Nu, pentru o de-asta. E fain. Și sunt mort. M-am uitat pe shops. Nu, hackerul! Ni hackerul, că vin după tine. Nu-i clar că dau report. Nu mai am ce face, are hack, nici nu moare. Dar mori, mă! Ceacă-l. E o mai multe. Bă, îți bagi joc de mine. Nu, te nimeresc să mă. Ce bați de mine? Oh, uite, l-a omorât. Dreaptă. Mori! Nu! A pierdut, super. Fiți la ce mă. Fiți la ce mă. Mor, mor. Mă, da, mă. Mai stai mult aici. Nu cred. Prostul ăsta hacker. Mă, hackere. Fix când tâlp mă lași să-ți dau. Nu, acum câștigăm. Clar. Nu câștigăm. Nu e clar. Haide la aia roșii. Să-i dăm vreo două. Aici, dacă se oprește, înseamnă că să încheie singur episodul. Îl bag pe YouTube, nu șterg din memorie să mai pot face altele. Și uite-l! Mori, mă! Unde s-o dus? Mai hack aia ne face. Uite-l, mă, pe hack. Nu cred ăla, dacă îmi dă una mor. Da, știam eu că e un hacker. Fixul. Nu dă mine! Nu! Nu, mi-am luat viață repede. Hai că trebuie să câștig bani. Trebuie să câștig. Trebuie să câștiga bani. Da, hai măcar o mare pe asta. Știam eu că e un bow hacker. No, ți-am dat tare. I-am dat ceaiul. No, gata, câștigăm, clar. Și tu... No, ce vrei. Ah, mor! Da, s-a terminat, ce primit doar un bănuț. Hai, Blue. Ultima rundă, pe runda asta închei. Dacă o să încheia singur, înseamnă că nu mai am spațiu și trebuie să fac episodul 3. Am început cu numele meu adevărat. Da, Sniper 165. Sper că îmi fac un intro.
intru cum se mișcă numele pe ecran. O să fac un intru, adică spun ce. După aia o să încerc să fac unul care se mișcă numele pe ecran. Mă mori! Hai, te rog eu. S-au aruncat. Bă, ce bun să iei. Nu. Nu, gata. Hai să folosim asta. Pușca pe bună. Mai am lăsat la 3 glanțe. Flori, să punem. Bine, departe bine, asta e interesant. Acum ăsta nu era de parte cu roșu și albastru. Fiecare era cu partea lui și punct. Dar văd că s-a făcut și rău și bun aici, mapa asta. Am încercat cu o nouă mapă Five Nights at Freddy's. Este o mapă cu horror pizzeria, ceva de gen. Nu se cheamă Freddy's Pizza. Se cheamă doar horror pizzeria. Pizzeria, cum să spun? No, ia daci. Unde a dispărut? Cred că l-am omorât. Bum. Am stricat toată scena ta. Mă voi teleporta acolo. Nu, n-am pauză pe video. Eu folosesc Mobizin ca să filmez. E un program foarte bun, de fapt. Chiar foarte bun. No, haide. Na, eu nu vreau să termin videoul. Mai 18 secunde și terminăm runda. Acolo aveți sus. Și vă zic cine vedeți și voi și cine a câștigat. Bine. Așa, unde să ia? Nu! Super, am câștigat. Noi vă salut, eu vă pup. Pa! Niciun revedere. Vă urez vizionare plăcută și la celelalte videouri. Eu mă duc la teme.